Bună, iubitorule de română! M-am întors în zona în care am copilărit, pentru că astăzi o să vorbim despre trecut. Dacă studiezi limba română de ceva timp, probabil știi deja că avem mai multe timpuri ale trecutului. Astăzi vorbim despre imperfect și pentru că știu că teoria nu-ți place, o să-ți vorbesc despre copilăria mea folosind verbe la imperfect, iar la sfârșitul videoclipului o să discutăm puțin despre ce înseamnă imperfectul în limba română. Dacă ești vorbitor nativ de spaniolă, franceză, italiană, ai acest timp în limba ta, dar dacă engleza este limba ta maternă, acest timp poate fi pentru tine o provocare. Acum sunt pe strada Feroviarilor. În zona în care mă aflu era odată o terasă. Știu că veneam cu mama, cu tata și cu sora mea să bem ceva la această terasă. La această terasă aveau gumă de mestecat Cindy și Turbo. Guma de mestecat Cindy avea abțibilduri cu păpuși. Guma de mestecat Turbo avea abțibilduri cu mașini. Eu și sora mea, fiind fete, preferam desigur guma de mestecat Cindy. Acum am ajuns într-un loc foarte frumos. Suntem lângă o biserică foarte importantă pentru mine. Hai înăuntru! Veneam cu tata la Maslu în fiecare vineri și stăteam chiar în locul ăsta. Maslul este o slujbă care se face pentru vindecarea de bolile sufletești și trupești, dar și pentru iertarea de păcate. Aici suntem pe strada Ion Inculeț și ne îndreptăm către grădinița unde mă duceau părinții mei. De fapt, și eu și sora mea am mers la aceeași grădiniță. Nu mi plăcea să merg la grădinița asta, pentru că educatoarele se purtau urât cu noi și pentru că mama și cu tata ne lăsau adesea peste noapte la grădiniță. Era traumatizant când alți copii plecau acasă, iar eu și sora mea îi așteptam pe părinții noștri, care de multe ori nu veneau. În față se vede un liceu. La liceul ăsta am dat bacul, adică după terminarea liceului am susținut aici probele de română, franceză, engleză și geografie. Acum multe școli și multe licee sunt modernizate, dar în trecut nu arătau așa de bine, nu aveau atâtea facilități. Acum intrăm pe strada Pavlov. Strada Pavlov este o stradă liniștită. La capătul din spate a străzii, da, e o stradă liniștită, dar sunt câini în curți. La capătul străzii era un magazin mic de cartier, de unde mama ne cumpăra lapte cu aromă de banane, cu aromă de căpșuni, cu aromă de ciocolată. De fapt,
Există și acum magazinul acesta, dar nu cred că are clienți mulți. Acum ne apropiem de o altă grădiniță. Mi-ar fi plăcut să merg la grădinița asta, pentru că aici nu exista posibilitatea de a rămâne peste noapte. Am ajuns din nou pe strada Ion Inculeț. Aici este grădinița. Aici, pe stânga, în copilăria mea, era o cofetărie. Se numea Cofetăria Herăstrău. Uite, aici, unde acum, din păcate, este doar paragină. Locul acesta se află lângă stația de metrou Griviței. Da, eu am copilărit în sectorul 1. În spatele meu este calea Griviței. Zona nu este atrăgătoare. Calea Griviței nu este atrăgătoare, dar eu sunt obișnuită cu ea. Centru de zi. Aici, în colțul ăsta, era în copilăria mea un restaurant. Eu și sora mea voiam să mergem la restaurant destul de des, dar părinții noștri nu voiau. Cred că aceasta este casa de unde cumpăram borș cu mama. Borșul este ca un fel de zeamă care se pune în supe pentru a le face acre. Noi în România avem supe și ciorbe. Ciorbele sunt niște supe acre. De multe ori, ciorbele conțin borș sau zeamă de lămâie sau ceva care să le facă mai acre. Am intrat acum într-un parc în care veneam adesea cu tata și cu sora mea. Undeva în față, unde vezi grămezile pe alee, era un tobogan. Din păcate, parcul ăsta arată dezolant în momentul de față. Arată oribil. Se numește Parcul Copilului sau Parcul Cireșarii. Să nu vii aici, e groaznic. Pe alea pe care sunt eu, erau în trecut imagini cu personaje din desenele animate. Aici unde mă aflu, era o imagine cu Papai Marinarul. Aici, în zona aceasta. Mie și surorii mele ne plăcea foarte mult să ne uităm la aceste imagini. În trecut, în față, puteai să te plimbi, puteai să te joci. Acum nu mai poți. E cald acum. Sunt vreo 22 de grade, așa că mi-am scos geaca și uite, în spatele meu este un dovleac uriaș. Astea erau cu siguranță și în copilăria mea. Ia uite și un tobogan albastru în față. Am ieșit din parc, nu mi place. În stânga mea sunt curți. Când eram copil și mergeam cu mama sau cu tata la plimbare, întotdeauna voiam ca mama sau tata să stea lângă curte, pentru că mie îmi era frică de câini. Nu voiam să stau lângă gard, nu voiam să fiu așa de aproape de câinii care latră în curți. Am intrat pe strada Constantin Sandu Aldea. Mamei îi plăcea foarte mult
strada asta. Când mergeam în Herăstrău, cel mai mare parc din București, o luam pe aici. Însă nu o să continui să merg pe strada asta, ci o să o iau la stânga. Am intrat în complexul agronomic. Aici este mai multă liniște. În complexul acesta sunt facultățile de medicină veterinară, de biotehnologie și altele de genul acesta. De exemplu, acolo sunt struguri. Hai să ne așezăm. Ai văzut? Am folosit imperfectul pentru a vorbi despre copilăria mea, despre o perioadă din viața mea în care făceam lucrurile în mod repetat și este și o perioadă parte din trecut. Copilăria mea este acum parte din trecutul meu. Așadar, dacă vrei să povestești despre copilăria ta, despre adolescența ta, despre cum îți petreceai vacanțele de vară sau vacanțele de iarnă, în română folosim imperfectul. Imperfectul este și un timp al descrierii. Folosim imperfectul pentru a descrie locuri sau persoane din trecutul nostru. În limba engleză, acest timp, imperfectul, se poate traduce prin I used to. Am încredere că acest videoclip ți-a fost de ajutor, că ai înțeles când folosim imperfectul și te aștept și săptămâna viitoare la un nou videoclip. Pa!